Profețiile despre viitor au fascinat dintotdeauna. Vă prezint câteva profeții despre România făcute de cei mai mari profeți ai omenirii, între care Arsenie Boca, Sfântul Mitropolit Varlam, Gupta Swami, Părintele Ilarion, Argatu, Baba Vanga, Nostradamus și lista poate continua. Nu uita să-mi răspunzi la următoarea întrebare. Care profeție o consideri tu adevărat? Consider că ceea ce urmează să auzi în acest episod se va adeveri în viitor apropiat, dacă nu peste câțiva ani, chiar sunt curios de răspunsul tău. Nu uita să te abonezi și să apeși pe butonul de like pentru a continua să fii la curent cu ceea ce urmează să postăm. Haide să trecem la acest material și să vedem profețiile alarmante despre România și vă dau un mic spoiler. Țara o să fie lovită de un cutremur violent, oamenii vor urla de durere și vor muri. Cam așa începem materialul. Părintele Arsenie Boca a vorbit despre București în profețiile sale, anunțând schimbări importante. Bucureștiul are să fie al doilea Ierusalim. Să nu vă fie frică, căci țara Făgărașului este păzită de Maica Domnului. Stă Maica Domnului în coate și genunchi și se roagă pentru țara Făgărașului. Planul lucrării diavolești este minuțios și prin puterea banilor și a viciilor, între care minciuna, prefăcătoria, intriga și omorul sunt cele mai importante. Cei care o săvârșesc au ajuns destul de aproape de țelul lor principal, care este controlul și dominarea întregii lumi. Atenția lumii se va concentra asupra țării noastre datorită schimbărilor extraordinare care vor avea loc și a semnelor specifice care vor depăși cu mult puterea limitată de înțelegere a cunoașterii materialiste. Este profeția lui Arsenie Boca. În profeția mitropolitului Varlam se vorbește despre Moldova ca un al doilea Canaan biblic, care se va prăbuși cu mult zgomot din cauza păcatelor fără număr săvârșite de oameni. Mitropolitul Varlam vorbește sub inspirația Sfântului Duh despre Moldova ca un al doilea Canaan biblic, care, deși iubit de Dumnezeu, se va prăbuși cu mult zgomot din cauza păcatelor fără număr săvârșite de oameni. Deși cam general formulate, nu puține afirmații ale Sfântului Varlam par să se fi împlinit deja, cea mai uimitoare din toate fiind previziunea comunismului și pierderea Basarabiei. Biserica va încăpea pe mâna unor mitropoliți și arhierei nevrednici. Taina creștină a nunții se va lepăda, oamenii se vor înrăi și vor strica obiceiurile pământului, înmulțindu-se între ei ca dobitoacele fără nicio rușinare. Oamenii vor defăima tradițiile creștinești ale părinților, dedându-se la tot felul de obiceiuri străine. Mare urgie va fi atunci. Pământurile și bunurile țării vor fi luate cu japca de străini. Oamenii se vor vinde între ei. Vlăstare domnului se vor deda la obiceiuri și apucături ieftine și destrăbălate. La vremea aceea din urmă, pădurile vor fi tăiate. Iazurile vor fi secate. Oamenii vor vinde moșiile fără de rușine, uitând că strămoșii lor le-au păstrat cu sabia și sângele lor. Domnii pământului vor pune biruri și legi cum n-au mai fost de la întemeierea Moldovei. Vor pune biruri pe apă și pe aerul lăsat de Dumnezeu. Oamenii se vor face de rușine pe unde se vor duce, făcând strămoși să se răsucească în morminte și să lăcrimeze sub glie. Profeția lui Gupta Swami anunță cel de-al treilea război mondial, iar România va participa la acest război. În viitor va începe un înfiorător război mondial, cel de-al treilea și ultimul, ce va fi declanșat și întrețut de forțele oculte satanice ce conduc la ora actuală omenirea. România va participa la acest război încă înainte de extinderea și transformarea lui într-un război de anvergură mondială din cauza politicii năroade a conducătorilor ei. Datorită declanșării celui de-al treilea război mondial, tinerii din această țară, și anume românii, vor muri număr mare pe capete în unele țări străine în locul unor străini, războindu-se pentru o cauză ce este complet străină de interesele românilor. Președintele României va fi ucis până la urmă într-un atentat ce va fi pus la cale de opozanții lui dintr-unul dintre partele de guvernământ. La scurt timp după moartea sa, fariseismul criminalilor ce se vor afla la conducerea României va declanșa tulburări sociale fără precedent și se vor propaga asemenea unui bulgăre de zăpadă ce se rostogolește vertiginos
declanșând o imensă avalanșă pe panta nenorocilor românești. O altă profeție înfiorătoare despre România este făcută de părintele Ilarion Argato, care spune că țara noastră va fi lovită de un cutremur extrem de violent. Țara noastră o să fie lovită de un cutremur extrem de puternic, mult mai violent ca cel din anul 1977. A văzut orașe românești rase de pe suprafața pământului, zeci de mii de oameni care alergau în bezna nopții și urlau de durere și inuri, biserici transformate în mormane de fier și cărămidă, oameni de vază din țara noastră vor pieri în acest cutremur violent. Nu ne-a spus nimic de o dată exactă, oră, zi, ne-a spus că o să se petreacă undeva ziua. După această catastrofă, românii își vor schimba radical modul de gândire. Unii dintre ei vor deveni cei mai îndrăciți oameni de pe suprafața pământului. Alții vor porni pe calea bunului Dumnezeu și vor încerca să-i salveze și pe ceilalți. Ni s-a spus că acest cutremur este doar începutul. Omenirea o să treacă prin clipe cumplite, nemai văzute vreodată pe pământ, anunță profeția părintelui. Și hai să vorbim puțin și despre Baba Vanga. Numele ei a fost Vanghelia Gușterova, dar este cunoscut evident ca Baba Vanga. A fost o clarvăzătoare care a prezis atentatul din septembrie în America, decesul prințesei Diana sau Brexitul. Originară din Bulgaria, și-a pierdut vederea la 12 ani și apoi a susținut că Dumnezeu i-a dat darul clarviziunii. Înainte să moară, a prezis evenimentele care se vor întâmpla până în 5079, iar ele sunt publicate înainte de începutul fiecărui an. Mulți consideră că posedă capacități paranormale încă dinainte să moară, în 96, la vârsta de 84 de ani. A mai prevăzut și accidentul nuclear de la Cernobâl sau destrămarea Uniunii Sovietice. Baba Vanga a prezis și că anul 2022 nu va fi mai bun față de 2021. Și previziunile pentru 2022 ar fi următoarele. Un asteroid numit Oumuamua va fi trimis de extraterestri în căutarea unor forme de viață pe Pământ. Creaturile ar putea lua prizonieri. Se va declanșa curând o nouă pandemie. Va porni din Siberia și va fi cauzată de un virus înghețat prezent, care va fi eliberat în urma încălzirii globale. Australia și mai multe țări din Asia vor fi afectate de inundații masive. Mai multe state se vor confrunta cu lipsa apei potabile, determinată de creșterea necontrolată a populației. Temperaturile vor depăși 50 de grade Celsius în India, ceea ce va provoca invazii de lăcuste. Culturile agricole vor fi distruse și se va instala foametea. Poate una dintre cele mai plauzibile predicții pentru acest an, oamenii vor petrece tot mai mult timp în fața ecranelor. Cei care sunt dependenți de tehnologie vor fi luați de val și vor confunda lumea virtuală cu realitatea, a spus ea. Mi se pare interesantă predicția asta, pentru că uitați, acum este și trendul ăsta cu metaversul și așa mai departe, ceea ce e wow. Multe personalități din spațiu public au dubii în legătură cu proveniența previziilor pentru fiecare an și se întreabă dacă ele chiar aparțin Babei Vanga, având în vedere că nu există dovezi scrise. Cunoscută și drept Nostradamus din Balcani, Baba Vanga a făcut și interpretări total eronate. A prezis că Obama va fi ultimul președinte al Statelor Unite și că al treilea război mondial va începe în 2010. Dar asta cu al treilea război mondial, nu știu ce să zic. Încă mai pare plauzibil chiar și astăzi. Cam atât a fost, dragilor, și în acest material. Nu uita să te abonezi și nu uita să apeși pe butonul de like. De asemenea, tu consideri aceste previziuni pe care ți le-am enumerat în acest material drept a fi adevărate sau au vreo șansă să se întâmple în viitor? Chiar îți aștept răspunsul în comentarii. Mă găsești și pe alte platforme, ai totul în descriere. O să vină și noi episoade și vă urez mult succes în absolut tot ceea ce faceți.